Bine ai venit! Am aici o rețetă de turtă dulce, ușor crocantă la exterior, cu miezul moale și cu o aromă incredibilă. Am nevoie de 500 de grame făină, 140 de grame unt, 130 de grame miere, 130 de grame zahăr pudră, 2 ouă, o linguriță bicarbonat de sodiu, jumătate de linguriță de sare și 1-2 linguri de amestec de mirodenii. Amestecul de mirodenii îl fac cu o linguriță de scorțișoară și câte un sfert de linguriță de ghimbir, cuișoare, cardamom, nucșoară, chimion, ienibahar și piper. Pun untul atopit într-un ibric la foc mic. După ce s-a topit, adaug mierea, amestec și las la răcit. Amestec într-un castronel ouăle cu zahărul să se omogenizeze. Într-un vas mai mare cern făina, adaug mirodeniile și sarea și amestec. Torn peste făină ouăle cu zahăr, apoi mierea cu unt și mixez cu paleta la viteză mică. Nu mixez mult, doar până se omogenizează. Împart aluatul în 2 bucăți, îl înfoliez și îl pun la frigider cel puțin 2-3 ore. Scot prima bucată de aluat de la frigider, pun o folie de plastic de dedesubtul aluatului și una deasupra și întind aluatul cu sucitorul. Îl întind într-o foaie de circa 3 mm. Pentru o turtă dulce mai groasă, foaia se face de 4-5 mm grosime. După ce am întins foaia de aluat, o pun la frigider pentru 10-15 minute ca să o pot decupa mai bine. După ce scot foaia de aluat de la frigider, o decupez cu formele de turtă dulce și le pun în tavă pe hârtie de copt. Las puțin spațiu între ele că mai cresc la copt. Adun bucățile de aluat rămase după decupare, le formez într-o bilă, le înfoliez și le pun la frigider pentru 15 minute. Apoi iar întind, decupez, pun resturile de aluat la frigider și tot așa până termin ambele bucăți de aluat. Coc turta dulce în cuptorul preîncălzit la 160 de grade Celsius cu ventilație pentru 10 minute. După care scot turta dulce din cuptor, o las în tavă să se răcorească 5-10 minute, apoi o pun pe un grătar și las la răcit. După ce s-a răcit, ornez turta dulce cu glazură din zahăr și albuș. Fac glazura chiar înainte de a orna. Pun într-un castron un albuș, 250 de grame zahăr pudră cernut și o linguriță de zeamă de lămâie și amestec. Dacă vreau să ornez turta dulce cu mai multe culori, împart glazura în mai multe castronele, una o las albă și în celelalte pun colorant. După care pun glazura în poșuri și ornez turta dulce. Păstrez turta dulce în cutii de tablă sau borcane cu capac la temperatura camerei.